în parabolă, în figură de... Așa. Pentru început, vreau să știu cine mai știe forma canonică. Să vezi că și... Să vezi că și... Hai, iar. A pe 3 plus B pe 2A, totul la a doua minus delta pe 4A. Da. Vom începe cu primul caz, când A este mai mare ca 0. Și aici vom vedea că delta pe 4A va fi minimul funcției, iar minus B pe 2A va fi valoarea lui X pe ea și X. Aceasta este interpretarea Dar e și maxim. Mai e și maximă, aceasta este parabola, care are ramurile îndreptate în sus. Aici se poate observa minimul, vârful. Și parabola. Și haideți să rezolvăm acel exemplu. De asta cineva la cameră. Aici am atașat și o poză ca să vă arăt vârful, extremul unei funcții, dar asta se vede în joc de plastic, dar nu era coși. Să începem cu primul caz. Când rama este mai mare ca 0. În ambii termeni vom aduna minus delta pe 4A și vom obține A pe lângă X plus B pe 2A pătrat minus delta pe 4A mai mare sau egal ca minus delta pe 4A. Oricare X în față de delta pe 4A. Dar de ce înseamnă minus? Pentru a putea realitate. Mai tare și soare, care n-are nimic. Pe desenul acesta puteți vedea și monotonia. Da. Și semnul. Care? Așa, încet. Când X crește, Da. crește și De la infinit. Y. Iar până în vârf. Iar apoi scade. Cât crește X. Nu, nu, nu. Ia să ne de la Dar nu poate mai fi simplificat și acolo. Aceasta este o A mai mare decât 0, iar aceasta o A mai mică decât 0.
Am scris. Scrie tot. Și rezolvat. Ce intră? Și ce trebuie să fac? Cum vă le dau? Dați un nimic. Ați terminat? Nu. Da. Nu este nevoie să scrieți și rezolvare. Da, și Andreea. da, Să scriem și punctele. L-am scris cu divorțul. Da, l-ați scris. Nu, Acum? Să exercitări și așa trebuie să vă arate, să vă dea rezultatul. Da? Un grafic ca acesta. Și să vă arătăm.